Salutare, eu sunt Xmary și astăzi jucăm Fortnite. Acesta este primul meu videoclip pe YouTube, sper să vă placă și da. Am auzit că s-a băgat update, am instalat update-ul și da. Așteptăm aici până se încarcă. Ia ce s-a băgat? Zeus? Am avut proiect la școală de Zeus. Asta e partea a doua. Da, nu. Nu prea mă interesează, dar asta e partea a doua. Ai, bă, ce naiba! Mie nu mă interesează deloc. Da, am buni. Am level 1. Adică ieri s-a făcut update-ul. Nu sunt prea buni, dar nici foarte slab, ce gândiți. Cred că sunt cam slab, dar asta e. Mamă, se joacă 1.000.000 de oameni Battle Royale. Asta jucăm și noi. Am dat pe squad. Mie îmi place cu squad. Dacă vă întrebați de pe ce joc, și cred că e foarte clar, vedeți peretele cu un ecran mare, joc cu PS5. Da. După cum vedeți, nu am prea multe caractere, pentru că sunt ultimul noob de pe planeta Pământ. Am doar 2 de Crăciun. Dar n-am tot timpul eu să joc, pentru că habar n-am de ce, dar da. Auto pe Zeus, pe cine o fi aia. Ia, ce s-a băgat nou? Ok, ăsta meu arată altcumva. Uite, ăsta e cu echipierul meu. Ce faci, mă? Ce? Bă, mi l-a furat. Mă întreb cum va fi mapa nouă. Cred că șmecheră. Bă, dar chiar nu știu cum. Ia să vedem noi. Bă, vezi că e șmecheră. Bă, eu mă arunc. Ia cine se mai aruncă aici. Dar va veni zona repede și na, aia e problema. Mă duc la castelul ăsta, pare mișto. Bă, dar chiar, dacă eu mă duc acolo, o să fie mulți oameni și pentru că sunt ultimul slab de pe planeta Pământ, o să mor. Deci mai bine stau aici, chill, singur. Ok. Am găsit arme. O armă, de fapt. Ok, am mai găsit. Vezi că asta e mai... Bine, nu știu care e mai bună. Mamă, dar ce noroc mai am și... Bine, am dat aceeași armă. Iar partea a doua. Spider-Man? Spider-Man. Hai că-i spargem. Vreau să găsesc o... Da, chiar ce e pe aici? Ia să... Mamă, un cufăr! Vezi că e bine.
Asta pare mai mișto. Ok. Pare mișto. Hai să băgăm un run. Uite, și apă. Bă, era scat. Și coechipierii mei, unii joacă pe PS2. Și ăla, habar n-am. Pe telefon, cred. Se poate să joci pe telefon. Oto! Cred că e cineva pe aici, dar nu. Nu cu cineva acolo. Hai că am și o țintă, vai de capul meu. Bă, eu fug. Dacă bag kill, eu mă cred ce mai șmecher. Adică sunt lăudăros. Bă, dar eu mirosesc ca fraierul glanțele. Mai bine fug. Bă, coechipierii mei se descurcă bine. Eu cu Rista avem cel mai puțin level. Ăla, eu joc de azi. Eu joc de azi. Ăsta, update-ul ăsta. Ia să vedem ce găsim și noi pe aici. Mamă, ce mișto e! Bă, ești nebun? Bă, vezi că e șmecher. Dar nu găsesc nimica. Și mă frică să nu vină un terminat pe acolo. What? Ce-am găsit? Oh! Oh my god! Asta cum erau? Trebuie să beau repede, că mi-e cam frică. Bă, ești nebun? Mamă! Mă simt că sunt vulturi. Bă, cam n-aș vrea să mă duc acolo. Da. Trenul, bă! Să mă duc pe tren, bă! Nu vreau. Nu, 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 nu. Bă, m-am răzgândit! Oh, mă simt șmecherie de asta. Bă, arma asta cam nu vreau, dar na, asta e partea a doua. Bă, văd că coechipierii mei era să moară ăla. Ce frumoasă e viața. Bă, mereu simt că e cineva pe lângă mine, dar nu e. Și când simt că nu e nimeni pe lângă mine, e cineva pe lângă mine. Deci, aia e. Bă, eu zic să mor cu asta. Bă, dar mi se pare șmecher că toți coechipierii mei sunt acolo și doar eu sunt aici. Bă, dar noi suntem cam niște zone apropiate, să zic eu așa, și cred că e cineva pe aici. Sau era. Da, era. Dacă e cineva, habar nu. De unde tragem ăsta?
trage? Unde trage neterminatul ăsta? Bă, de unde trage? Eu zbor. Sunt pe drum și vin acum. Cine trăgea? Bă, eu cam vreau să mă iau la bătaie cu unul. Dar nu vedeam de unde trage. What the f... Voi vedeți? Am rămas cu gura deschisă. Să merg până acolo. Și ceva. Eu merg. Merg acum. Hai să mergem. Și ăla are aripi. Au mulți aripi. Cam etică de șmecheri. Și nu vreau să mirosesc astea. Bă, dar cred că o să mi le irosesc. Vine zona. Terminat sunt. Bă, îl văd pe ăsta al meu. Că moare. Bună, bă! A murit! Ai de capul meu! De ce măcar? Deci face mișto de mine. O să mor. A murit! Bă, credeam că e coechipier de-al nostru, că-i dă revive. Bă, vă rog eu, dați-mi revive. Au trăznete, what the fuck? Bă, dar data viitoare, sau dacă îmi dau revive, au de-astea legendare. Au arme legendare. Nu-mi vine să cred. Dar uite-te la viața lor, by the way. Ia ăsta. Vai de capul meu. M-a cam speriat, dar asta e partea a doua. Ai, mă, dați-mi revive. Vă rog eu. What? Dacă nu-mi dau revive, eu ies. Bine, ies. Ok. Bă, update-ul e chiar mișto. Numai că nimica. Bă, chiar e mișto. Dar nu prea am jucat prea mult, dar asta e partea a doua. Bă, dar chiar e șmecher. Mai bun, dacă vă întrebați, doar cu ăsta o să joc. Toate episoadele de Fortnite, doar cu ăsta joc. Pentru două motive. Îmi place cum arată și de-aia. Am 100 V-Bucks. Bă, mă mir. Eu cream că am 0, dar asta e partea a doua. Ia. Cu cine sunt? Unul are level 4, de ce vedeți? Știu că nu o să fiu un meci cu armele astea, dar nu. Ce avem, bă, cu săracă mașină? Eu le irosesc. Bă, dar acum am observat. Un coechipier de-al meu are armele ca ale mele.
Armele, vai de capul meu. Caracterul. Pardon, caracterul. Acolo mă duc. Ești nebun la cap, acolo mă duc, ce ai? Bă, dar cred că mulți se duc. Da, mulți se duc, nu. Vreau să mă duc pe căpățânul ăla. Dar nu vreau să stau prea mult că va veni zona și m-am dus. Bă, eu chiar vreau la asta. Mă întreb oare ce găsesc. Bine, dacă găsești ceva. Bă, nu știu dacă o să găsești ceva. Să sperăm. Doar n-am venit aici degeaba. Mai e cineva? Dacă mai e cineva, nebunesc. Trage cineva sau mi se pare? Da, cred că mi se pare. Oh my god! Am găsit ceva frumos de tot. Gold? Ia cum e arma asta, că prima oară când... Ce fac asta? Bă, mi-am dat 20 de astea. Eu nu știu că să nu de la el. Gloanțe? Vezi că e bine. Cufăr magic. Mă enervează că trebuie să fug eu ca disperatul pe ele. Mamă, ce-am găsit aici. Bă, eu nu vreau ca videoclipul să fie prea lung, dar chiar câte minute are? Până acum 18 minute. Până la urmă nu vreau să vă rețin prea mult, dar nu. Mamă, ce-am găsit! Să mor. Easy shit-on, copile! Băi, fug armele. Easy shit... Bă! Cred că am tras eu ca... să zic eu ca ce. Am făcut kill, bravo, bă, Darise. Bravo mie. Bă, dar am nevoie de viață, că dacă mai trage unul m-am dus. Moto? This is my friend. Unul va muri. Bă, m-a dus spre el. Am făcut accident. Dacă cineva... Ok. Am murit. Oh, shit. Easy shit-on! Prostule! Karma, bro, karma! Bă, l-am omor pe prieten.
prietenașul meu. Vezi ce se întâmplă, bă? Vezi, bă, ce se întâmplă dacă nu mori pe prietenașul meu? Prietenașul meu drag. Care nu mă cunoaște deloc. Ești terminat! Iubesc chestiile astea. Bă, dar vreau un loc unde sunt singur. Dacă mai e cineva aici, nebunesc. Bă, mai e. Oh, shit. Fugi, bă, Marcele! What the fuck? Mă credeți că nu știam că pot să fac asta? Bă, chiar nu știam că pot să fac asta. Bine, e prima zi când joc Fortnite update. Update-ul ăsta cu Zeus, cu cine e ăla. Mă caută cineva, cred. Sau caută un prietenaș de-al meu. Bă, eu iubesc zona asta. Acum un sezon, hai că acum un chapter de fapt. Veneam doar aici, bro. De ce rapă? Ce întâmplă? Easy! Ce slab era! Ai, mă! Peste! Easy shit-on! Bă, îți mulțumim de mine. Ulița asta mi-o doresc, de când eram bebe. Sper să nu vină nimeni, dacă vine iau aripile, dar nu mai am prea mult de-astea aripi. Mamă, ce m-a speriat! Ce faci, Gigele? Fratele! Ce faci, fratelo? Stai, bă! Hai, bă, frate, bă! Frățiorul, bă! Frățiorul! Ce frate! Frate, gemeni, oameni buni! Ori a venit după mine, care nu cred că s-a întâmplat asta, dar na. Ori s-a găsit să ne vedem ambii. Bă, dar ăla aproape moare, mai sunt eu cu el. Eu cu Undița. Bă, dar lasă-mă, Undița, sunt și eu. Așteaptă-mă, boss. Așa. Mamă! Vezi că face șmecherii? Nu te pune cu el, mă. Nu erau arme prea bune. Bă, mie îmi place că... Să-mi treabă arma aia. Cum ar fi să dăm un Victory Royale? Să câștigăm cu motocicletă. Uite pe bossul nostru. Hai că boss dacă e. Fratelo! Ce faci, frate?
Unde-i mă? Aici. Hai, omoară, hai, bagă-i kill! Ai, găină. Ok, eu credeam că e player, dar... Deci omul meu își rosește gloanțele să omoare o găină. Are serios găină, bro? Bună! Cred că vrea și el să vină, dar... Săracul, bă, mi-e milă de el. Bă, mi-e milă de el. Bă, aici, oprește aici, că ne găsim prieteni. Ești terminat? Ia-l pe Marcel ăsta. Eu dau de ăsta viață. Medkit. Că uitați cum se numește. Bă, dar chiar nu luați și voi mașina? Hai mă, lasă moto. Stai. Hai mă. Ești nes? Bă, nu pleca! Du-te încolo de... Hai mă, Gigel! Gigel! Băi, Doamne ferește, n-am văzut în... Bă, terminatule! Uite-te un pic la... Hai, bă, vii odată! Hai, bă, vii! Stai să-l aștept. Dacă nu vii în 10 secunde, 1, 2, 3, what the fuck? Hai, mă, frate! Făceam și un pic mișto. Hai, chiar așa te-ai spărat. Hai, frate. Gata, ne-am împăcat. Dar mișcă-te și tu, bă. Bă, vezi că vine zona. Fugi. Bă, dar asta e cam toxică. Sau... Adică eu nu puteam să nu mai fiu acolo, să fiu cu mașina. Și l-am găsit pe Marcel. Marcele! Nu mașina? Nu mașina? Ai, mă, că asta nu merge. Ai, mă, zilă, mă. Ce prost. Bă, măcar Marcel vine după noi. Dacă vă întrebați de ce îi spun Marcel, uite că... Uite că așa mereu. Știu că nu e răspuns, dar da.
este șmecher. Unde ești, mă? Hai, așteaptă-mă să conduc. Hai, tu conduci. Așa. Bravo că m-ai așteptat. Uite, bă. Bă, dar cine trage, mă, Marcel? Cine trage, mă, Marcel? Ați văzut? Ați văzut arma aia? Oh, shit. Bă, a tras în mine, mor. Uite, o mașină. Marcele! Mergem cu Marcel. Asta ce? Eu trag. Ce? Nu mă enervează. Stai în pana mea. Vai de steaua mea. Oameni buni, aici s-a terminat videoclipul. Sper că v-a plăcut și pa!